Uniunea Europeană a elaborat un plan pentru a ajuta Ucraina să ocolească dreptul de veto al Ungariei. UE pregătește un plan de urgență în valoare de până la 20 de miliarde de euro pentru ca Ucraina să ocolească obiecțiile premierului maghiar Viktor Orban la sprijinul financiar pentru Kiev. Este vorba despre un model în care statele membre vor oferi garanții bugetului Uniunii Europene. Acest lucru va permite Comisiei Europene să împrumute până la 20 de miliarde de euro de pe piețele de capital pentru a sprijini Kievul în 2024. Termenii exacti sunt încă în discuție, iar suma finală va fi stabilită în funcție de nevoile Ucrainei. Este important că această opțiune nu va necesita garanții din partea tuturor celor 27 de state membre UE, deoarece principalii participanți vor fi țările cu cele mai înalte ratinguri de credit. Acest lucru va permite UE să ocolească dreptul de veto al Ungariei și să continue să mențină suspendarea fondurilor europene pentru Ungaria. Cel puțin 33 de marinari ruși sunt dispăruți după ce forțele armate ucrainene au lovit nava de debarcare Novocherkassk în portul anexat al Crimeei anexate Feodosia. Canalul Astra Telegram raportează acest lucru cu referire la propriile surse. Potrivit publicației, la momentul atacului din noaptea de 26 decembrie, pe navă se aflau 77 de marinari, pe lângă cei dispăruți, 19 marinari au fost răniți. Fragmente de carcasă și un punct de atașare a rachetei Storm Shadow au fost găsite la locul atacului. Ziua 672 a războiului din Ucraina. Rusia a atacat Ucraina azi noapte cu 46 de drone. Forțele armate ucrainene au doborât 32 de drone, iar 2 persoane au murit, mai multe fiind rănite. În noaptea de 27 decembrie, trupele ruse au atacat din nou Ucraina cu drone de atac Shahed. Potrivit comandamentului forțelor aeriene ale forțelor armate ucrainene, atacul a fost efectuat timp de câteva ore în 2 direcții: Balaclava din Crimea anexată și Primorsko-Akhtarsk din Krasnodar. În total, armata rusă a lansat 46 de drone, dintre care 32 au fost distruse de sistemele de apărare aeriană ucraineană. Majoritatea dronelor care nu au fost doborâte au atacat teritoriile din prima linie, în special regiunea Herson. Mai multe drone au căzut fără consecințe, a declarat armata ucraineană într-un comunicat. Apărarea aeriană a funcționat noaptea în regiunile Nikolaev, Odessa, Herson, Dnepropetrovsk, Viniția, Zaporojie. Imaginile din satelit ale portului Feodosia au apărut după atacul forțelor armate ucrainene asupra navei Novocherkassk. Jurnalistul Radio Liberty Mark Krutov a publicat imagini din satelit cu Feodosia din Crimea, realizate de Planet Labs după ce forțele armate ucrainene au lansat un atac cu rachete asupra portului local pe data de 26 decembrie. Krutov a remarcat că o imagine din satelit făcută la ora locală 11:25 AM arată că după ce armata ucraineană a lovit nava de debarcare Novocherkassk în dreptunghiul roșu, o altă navă în dreptunghiul galben s-a scufundat parțial în apropiere. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. În timpul invaziei pe scară largă a Ucrainei, Rusia a pierdut aproximativ 355.750 de trupe, inclusiv 790 în ultima zi, potrivit datelor statului major ucrainean din dimineața zilei de 27 decembrie. În ceea ce privește alte pierderi ale Federației Ruse, statul major general a anunțat următoarele: 5.913 tancuri, 14 pierdute în ultima zi, și 10.973 de vehicule blindate,
17 pierdute în ultimele 24 de ore. Ucraina mobilizează până la 500 de milioane de soldați în 2024. Pe 26 decembrie, comandantul șef al forțelor armate ale Ucrainei, Valeri Zaluzhnyi, a susținut o conferință de presă cu privire la noul proiect de lege privind mobilizarea. În special, a comentat datele privind mobilizarea a 400 până la 500 de mii de persoane, somații electronice, problema amânării mobilizării, propunerile privind limitarea termenelor de serviciu militar și a vorbit, de asemenea, despre activitatea centrelor teritoriale de recrutare. Potrivit acestuia, cifra de 400 până la 500 de mii de oameni mobilizați a fost alcătuită de către comandamentul militar pentru anul 2024. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.